Până dimineața e 7:30. După victoria României, dimineața în solar, Chiaun, într-o beatitudine de asta de generată de ce poate să facă sportul totuși. Ce vreau să vă arăt și altfel de fertilizare, chiar dacă poate puțin târzie. România mea, măi România ta, măi România noastră și suntem stăpâni în ea. Am ales să vă arăt că în Oroșelul Ștefănești se face treabă și se dezinsectează serios. Cred că e a 10-a tură în dimineața asta a acestui avion pe zona asta deluroasă în care se dorește a se stârpi, să știu, zic așa, dăunătorii. Bun, revenind, am ales și eu găinați de pasăre. Peleți, formă de peleți, cumpărate de la același distribuitor al meu, nu-i fac reclamă, îmi fac reclamă, semințe plante, ce-i mirat. L-am ales, să zic așa, târziu, dar sunt convins că va avea eficiență. Cum am ales să fac și deja vă arăt și eficiența, am pus câțiva peleți la fiecare cuib, adică la câteva cuiburi, deocamdată, azi spun la toate. Și uitați cum am pus, ca să vedeți. Duc la unul la care n-am pus, că le iau și eu la rând. Aici n-am pus, da? Pun așa. Pur și simplu, nu stau să... Pot să integrez, să apăs, dar nu stau. Pun lângă, fără să-mi atingă tulpina. Și îi las în pace. Ce se întâmplă? Eu trebuie să aduc aport de micro... faună, dacă vreți, de micro... vietăți în pământul ăsta de 15-20 cm pe care l-am eu sub agrotextil, pentru că e nevoie, nu are legătură solul din masă cu cel de jos și greu se formează microflora benefică. Uitați ce s-a întâmplat. Am pus o mână într-o zi, o mână în altă zi și în a treia zi altă mână, separat. Și uitați ce se întâmplă. Am pus prima dată aici, apoi am pus aici. Auziți avionul iar? Da, și apoi aici. Ieri aici, mă rog, și pun. Și deja se descompune. Cum se descompune? Prin irigare. Apa, deja uitați. Aici deja este macerat el. Cu siguranță va fi aport la aceste plante care se prezintă într-un fel foarte, foarte bun până acum. Am vrut să vă arăt și genul ăsta de fertilizare. Pe lângă cea radiculară pe care o știți prin sistemul, am făcut o filmulețu cu sistemele astea ale mele, cu teu simplu, mufă rapidă din bazinul ăsta de fertilizare. O să fertilizez și cu găinați de pasăre. Nu stau să fac macerate, că nu mai am găini și nici timp și nici chef să stau să mă împut mai mult decât oricum mă împut, că miroase, dar nu foarte tare. Da, și
știu și eu, topirea acestor peleți. O să încerc să și copilesc un pepene curând, să vă arăt cum. Am citit și eu și am văzut, să nu-l las chiar full, uite așa frumos a dezvoltat. Este un pepene roșu. Și vreau să duc încolo așa frumos. Mai am pe ăla pe acolo și mai am câțiva. Am plantat tot solarul, cu toate mesele. Ardeii au luat o brăila deja în sus, foarte, foarte bine. Mai ales după ce am copilit, până între craci. Am intenționat să bag doar ardeii aici, ca să nu-mi atrag denumitul tuta absoluta, dar n-am mai avut loc în grădină și a trebuit să bag și pe aici niște rugantino. Destul de firav rugantino, sper să reziste. Nu, la prima vedere nu e ce trebuie, adică nu, cât e de scumpă nu pare ok, dar în final va fi ok pentru că o cunosc dintr-o cultură de acum câțiva ani. Și aici, nemai având, am băgat și vinete. Tot hibridul Cana. Deci azi fertilizez cu macerat. Cu macerat, Doamne, cu găinați de pasăre în peleți. Făcut, da, gata. Și am mai pus aici niște varză de toamnă. Un răsad pentru care nu am decât notă de supraviețuire, pentru că n-am stat de el și l-am mâncat o musculiță neagră, urâtă, nu era de turbă, altceva, ca niște purici, așa. L-am dat afară repede din solar și l-am lăsat pe afară. Nu l-am îngrijit, dar am ales să plantez câteva fire și eu pe mesele astea, doar cele cu inimă. Sunt vreo 10 pe masa asta și cred că și pe aici, uitați, mai am unul. Atâta timp cât are inimă, sper să reziste. Dacă nu, asta e. Nu mai are dăunături pe el. Vedem. Cam ăsta e solarul mare la mine. Un solar plantat mai târziu, dar care va fi bombă, pentru că eu știu și de anul trecut când cei care m-ați urmărit sau ați dat înapoi pe filmulețe, știți că am avut și cultura doi de sherry. Mâncam în noiembrie sherry pe masa aia, acolo ultima, ultimele trei mese fiind cu sherry. Aici aveam vinete și acolo gras verde Silver Star. Asta fiind cu aromatice și alte chestii. Anul ăsta am ales să fie tot solarul frumos cu legume pe care să le țin scurt, așa, nu cu roșii, n-am vrut roșii. Dar, repet, n-am mai avut loc, am băgat rugantină aici pentru că era păcat de el. O masă jumate și vinete Cana. Aromaticile pe aici, mi-am niște castraveciori care nu știu cum vor sfârși, pentru că se îmbătrânesc și ei. Fluturași, dar dăunători periculos nu am. E în regulă. Un solar frumos. Pus la punct așa cum mi-am dorit, mai am de fertilizat și de ținut. Probabil să dau totuși un laser preventiv sau cred că mai repede, un Green Mix pe bază de extract de urzică, că e și îngrășământ. Vreau să le ajut, vreau să le fertilizez organic, nu chimic, chiar dacă am comentarii de genul ce te făcuți din... Adică nu-s noutăți. Eu le cunosc din chimia aia la care eram în stare de corigență printre a noua, dar care mi-a lăsat niște cunoștințe și pe care le-am dezvoltat în timpul vieții. Evident că suntem făcuți din elemente chimice, evident că și îngrășămintele chimice au rolul lor, dar eu nu le prefer pe alea din petrol, le prefer pe alea din vegetal, din organic. Îngrășămintele cu precădere, da? Dacă la tratamente cu insecticide, poate și fungicide, sunt de acord în caz de forță majoră cu cele chimice convenționale, dar și la alea cu respectarea dozelor și timpilor de pauză, la fertilizare nu concep să dai fertilizanți NPK-uri din chimicale, chiar dacă conțin, să zic așa, și cele organice tot cam aceleași elemente chimice, da, azot, potasiu, fosfor, mai știu eu ce, pentru că nu cu siguranță nu e același lucru. Dacă ar fi fost același lucru, nu s-ar mai fi inventat chimicalele și ar fi rămas doar organicele, e o logică simplă. Chimicalele sunt mai ieftine și mai puternice,
și sunt preferate de foarte mult să dea boom-uri, să producă fără a avea conștiința curată din punctul meu de vedere. Pentru că foarte puțini sunt în stare să păstreze dozele și să respecte timpii de pauză și atunci bombardează chimic pentru, și citez acum din ei, din foarte mulți producători, nu vreau să risc. Eu risc cu organice, chiar dacă am voci din mediu, chiar că e o prostie. Eu vreau să fac această prostie și să mă joc cu organice, pentru că dacă anul trecut, când am avut prima cultură pe mese, n-am folosit chimicale și am avut culturi și cultura a doua în solarul ăsta, într-un stat de 15-20 de chișai adus, anul ăsta ajutate nu văd cum să nu fie mai bine. Să aveți o zi mișto de tot și faceți totul cu pasiune, așa cum doriți și cum alegeți, nefiind nimic bătut în cuie.